Bun găsit! Astăzi vom învăța împreună cifrele romane. De-a lungul timpului, oamenii au folosit diferite simboluri pentru scrierea numerelor. Cifrele pe care le folosim noi de obicei se numesc cifre arabe pentru că, deși provin din India, au ajuns în Europa prin intermediul scrierilor arabe. Dar, în antichitate, romanii foloseau 7 simboluri numite cifre romane pe care le combinau pentru a scrie numere. Întâlnim cifrele romane pe monede, pe monumente, pe lucrări vechi, pe inscripții din muzee, uneori pe cadranul ceasului. Deși s-a renunțat la scrierea numerelor cu cifre romane din cauza că nu se pot scrie numere mari, iar calculele sunt dificile, totuși, în zilele noastre, cifrele romane se folosesc pentru a scrie data, pentru a arăta ordinea într-un șir, pentru numerotarea capitolelor dintr-o carte sau, la istorie, pentru a numerota secolele. Vom face cunoștință cu 3 din cele 7 simboluri și anume un simbol asemănător literei I mare de tipar din alfabet pentru cifra 1, un simbol asemănător literei V mare de tipar pentru cifra 5, iar pentru 10 folosim un simbol asemănător literei X din alfabet. Cu ajutorul lor putem să formăm numerele de la 1 la 39. Este nevoie să cunoaștem câteva reguli pentru scrierea numerelor cu ajutorul cifrelor romane. Le vom descoperi și pe acestea pas cu pas. Să începem! Pentru a scrie numărul 2, folosim de 2 ori simbolul cifrei 1, deoarece 2 este egal cu 1 plus 1. Iar pentru a scrie numărul 3, repetăm simbolul de 3 ori, 1 plus 1 plus 1. Deoarece cifra 1 se poate repeta de cel mult 3 ori în scrierea unui număr, pentru a scrie numărul 4, ne vom ajuta de următorul simbol, cel folosit pentru a scrie cifra 5. Cum procedăm? De data aceasta vom face o operație de scădere, deoarece 4 este egal cu 5 minus 1. Pentru a indica operația de scădere, cifra cu valoare mai mică, în cazul nostru 1, se va scrie înaintea cifrei cu valoare mai mare, în cazul nostru 5. Așadar, pentru a-l scrie pe 4, vom utiliza simbolurile pentru 1 și 5 chiar în această ordine. Pentru numerele 6, 7 și 8, folosim operația de adunare, așezând cifrele cu valoare mai mică după cifra cu valoare mai mare, astfel. 6 este egal cu 5 plus 1. 7 este egal cu 5 plus 2, 8 este egal cu 5 plus 3. Iată că cifra 1 s-a repetat din nou de 3 ori, așadar, pentru a-l scrie pe 9 vom folosi, așa cum cred că v-ați dat seama deja, simbolurile pentru 1 și 10 și vom efectua o operație de scădere, deoarece 9 este egal cu 10 minus 1. Acum suntem pregătiți să scriem și alte numere. Cum vom scrie numărul 11 dacă știm că 11 este egal cu 10 plus 1? Desigur! Dar numărul 14? Vom folosi simbolurile pentru 10 și 4. Numărul 20 îl va repeta pe 10 de 2 ori, iar pentru a-l scrie pe 27 este nevoie ca la 20 să îl adăugăm la dreapta pe 7. Pentru 30 vom folosi de 3 ori simbolul lui 10. Să citim împreună următoarele numere scrise cu cifre romane. Primul număr este 16, al doilea număr este 19, următorul număr este 23, iar ultimul este 34. Bravo! V-ați descurcat minunat! Meritați cu siguranță cununa de lauri!